Avem aici un motocultor de aici, de la Binjonten. Avem aici un bec, contactul de la bec, contactul de la pornire, accelerația, ambreiajul, alt ambreiaj, cutia de viteze. Deci aici avem toba, avem aici șocul, ăsta alb, și aici avem deschis, benzină, închis. Deci combustibil, aici avem filtrul de aer, aici avem rezervorul ăsta, că nu pot să desfac, poate stric. Deci hai că desfacem. Aici avem rezervorul. Aici avem un rezervor de, cred că scrie litri, stai să văd,